Salutare! Vreau să vă prezint cea mai simplă, rapidă și completă metodă de rezolvare a cubului Rubik. De ce spun simplă? Pentru că algoritmii folosiți sunt foarte ușor de reținut. De ce spun rapidă? Pentru că utilizând această metodă puteți rezolva cubul în mai puțin de un minut. Și de ce spun completă? Pentru că vă voi prezenta toate cazurile în care puteți ajunge la un moment dat. Să începem prin prezentarea cubului. Acesta este un cub Rubik clasic profesional și vă recomand unul profesional deoarece experiența de utilizare este mult superioară celorlalte. Cubul Rubik clasic de obicei are 6 fețe colorate și acestea sunt de obicei în mod uzual albastru, roșu, verde, portocaliu, galben și alb. Cubul are 3 tipuri de piese. Piesele colț, acestea, sunt în număr de 8 și au 3 fețe colorate, 3 părți colorate, da? Acestea pot ajunge oriunde din cele 8 poziții de pe cub, își pot schimba poziția una față de alta. Următoarele tipuri de piese sunt piesele tip muchie, acestea de la mijlocul laturilor, care au 2 culori și la fel se pot afla oriunde una față de alta în aceste poziții. Și mai există și piesele centru, care au o singură față și acestea sunt stabile, nu își modifică poziția una față de alta, astfel că ele dau culoarea feței care trebuie rezolvată. Bun, să amestecăm cubul. Ok. În prima fază trebuie să facem un plus pe o față și convențional se alege fața albă. Adică trebuie să găsim centru alb, acesta, și să facem un plus. Deci să aducem cele 4 muchii aici. Pentru această etapă nu este nevoie de algoritm, întrucât este destul de simplu și intuitiv. Ok. Am adus muchia portocalie. Deci trebuie să facem un plus, dar să se și potrivească cu centrele. Și facem asta gândindu-ne la poziția relativă a culorilor. De exemplu, dacă am această muchie, vreau să o aduc sus, dar nu ar fi aici poziția ei, ci trebuie să fie lângă portocaliu. Deci rotesc partea de sus și o aduc sus și rotesc înapoi. Bun, avem pe aceasta, căutăm pe următoare. Aceasta este roșu cu alb. Dacă am aduce-o sus nu ar fi bine, atunci rotim partea de sus, ridicăm și rotim înapoi. Bun, și mai avem ultima. Trebuie să o aducem sus, dar nu putem că stricăm, deci rotim, ferim, ajungem sus. Pentru următoarea etapă trebuie să introducem niște notații pentru a putea reține algoritmii folosiți. Și anume vom nota rotațiile fețelor în sensul acelor de ceasornic cum privim spre fața respectivă și în sens invers a celor de ceasornic cum privim pe fața respectivă. Astfel avem pentru fața dinspre noi această rotație în sensul acelor de ceasornic se notează F de la front, vine din engleză, iar rotația inversă se notează F'. Pentru fața din dreapta, deci cum privim cubul, fața din dreapta este asta, rotația în sensul acelor ceasornic este aceasta, se notează R, iar rotația inversă se notează R'. Pentru fața din stânga, rotația în sensul acelor ceasornic se notează cu L, rotația inversă se notează L'.
Pentru fața de sus, rotația în sensul acelui ceasornic se notează cu U, da? Iar rotația inversă se notează cu U'. Iar pentru partea de jos, rotația în sensul acelui ceasornic cu privire spre față, deci dacă privim din partea asta va fi așa, da? Deci aceasta va fi D, notată D, iar rotația inversă este aceasta, se notează D'. Ok, și cred că v-am spus pe toate. Ok. Următoarea etapă constă în a aduce colțurile pe fața albă. Pentru asta căutăm colțurile și le aducem sub locul în care vrem să le introducem, în partea dreaptă. De exemplu, avem acest colț roșu cu verde, cu alb, va trebui să ajungă aici. Deci îl punem în dreapta, sub locul în care trebuie să ajungă și în funcție de unde este partea albă, avem 3 situații. Prima situație este când acesta este în partea dreaptă, atunci executăm algoritmul acesta R', D', R și l-am adus sus. Încă o dată, R', D', R. Pentru a realiza această mișcare rapidă, o să vă arăt o mică șmecherie. Țineți doar de colțul pe care vreți să-l mutați și executați R', D', R. Și uitați cum arată rapid. Imediat ajunge într-o fracțiune de secundă. Ok. Următorul colț. Roșu-albastru. Ajungem sub locul în care trebuie introdus. Da, și vedem că avem a doua situație în care albul este înspre noi. În acest caz rotim cubul spre stânga și executăm L, D, L'. Da? Încă o dată, la fel ca în partea cealaltă, puteți să țineți doar de ea, doar de piesă și executați foarte rapid această mutare. Și avem ultimul colț de pus. Varianta este în partea dreaptă, dar v-am mai arătat-o. Pentru asta o să fac o mică modificare ca să ajungă jos. Ok. Ca să vă arăt și situația în care este jos, partea albă. În acest caz, executați R' de 2 ori D', R și D. În acest fel avem acum partea albă în dreapta și avem cazul dinainte. Primul caz, R', D', R. Ok, trecem în următoarea etapă și rotim cubul cu partea albă în jos. În următoarea fază trebuie să realizăm acest rând complet. Deci trebuie să punem muchile să se potrivească cu centrele adiacente. Pentru asta sunt 2 algoritmi care sunt în oglindă și anume unul va muta piesa aceasta de aici aici, iar această piesă va ajunge în spate. Iar celălalt algoritm mută piesa de sus de aici aici, iar această piesă ajunge în spate. Bun, pentru asta căutăm muchile și le punem deasupra locului în care trebuie să
ajungă. Vedem că avem deja aceasta, portocaliu cu verde, trebuie să ajungă aici. Da? Deci trebuie să ajungă așa. Aici. Pentru asta executăm următorul algoritm. U, R, U', R', U', F', da? U, F. Vedem că am adus piesa aici. Căutăm acesta, roșu cu verde, trebuie să ajungă aici. Vedem că nu se poate, dacă rotim așa, nu este bine. Deci ne ducem în partea cu verde. Și vedem că trebuie să ajungă de aici, aici. Așa este bine. Și suntem în cealaltă variantă de algoritm, care este așa. U', L', U, L, U, F, U', F'. Ok. Mai avem o singură față. Una s-a potrivit din noroc. Asta trebuie să ajungă aici. Bun, în cazul în care există varianta în care este pusă deja aici, dar este inversată, atunci executați odată algoritmul ca să o scoateți. Cum v-am spus, algoritmul aduce muchia de aici, aici și această muchie o scoate în spate. Deci să zicem că am avea această muchie pusă în alt loc și vrem să o scoatem. Atunci o să modific puțin. Ok. Dacă ar fi aici și avem nevoie să o scoatem, atunci executăm unul din algoritmi. Ori algoritmul pentru dreapta, care pune această piesă aici, de aici, aici și o scoate pe aceasta în spate, ori executăm din partea aceasta algoritmul pe stânga, care pune piesa de aici, aici și o scoate pe aceasta în spate. Deci hai să executăm algoritmul pe stânga. U', L', U, L, U, F, U', F'. Și am scos piesa în spate. Vedeți că a ajuns aici. Și acum o să fac mai repede acest lucru. Am greșit, nu așa era. Bun. V-am arătat toate situațiile pentru acest caz. Următorul pas este să facem un plus pe partea galbenă. Și momentan nu ne interesează să se potrivească cu centrele de pe lateral. Trebuie doar să facem un plus. Pentru asta executăm un algoritm de mai multe ori care ne aduce dintr-o stare în alta până când se realizează acest plus. Deci există 3 situații. Dacă nu avem deja acest plus, există doar 3 situații. Ori avem o sigură piesă de centru care se potrivește, ori avem două adiacente, ori avem două opuse, așa, ori, v-am spus, ori avem plusul direct. O să modific puțin astfel încât să trecem din poziția care necesită cele mai multe mutări de algoritm. Încerc să stric. Ok. Bun. În această situație executăm F, R, U, R', U', F'. Și am ajuns în situația în care avem două alăturate. Pentru asta le poziționăm în spate și în stânga și mai executăm odată același algoritm. F, R, U, R', U', F'.
am ajuns în situația în care avem 3 în linie. Pentru asta le așezăm în stânga și în dreapta, deci nu așa, ci așa, și mai executăm o dată algoritmul. F, R, U, R', U', F'. Bun, avem plusul. Acum trebuie să potrivim muchile cu centrele. În mod normal, în mod logic, cel puțin 2 se vor potrivi, dacă nu chiar 4, dar foarte rar, dar 2 se vor potrivi și există 2 variante. Ori se potrivesc 2 alăturate, ori se potrivesc 2 opuse, iar celelalte nu. Căutăm să vedem dacă, sau rotim că trebuie să se potrivească cel puțin 2 și vedem că se potrivește asta cu asta, iar portocaliu cu roșu este inversată. Ok. Am nimerit cazul mai puțin întâlnit. Vreau să modific puțin, să vă arăt după acest caz. Ok. Ok, vă arăt după. Să vedem cazul în care sunt alăturate. Vedem că avem roșu și albastru, iar acestea două nu se potrivesc. În acest caz, le situăm pe cele care se potrivesc în dreapta și în spate, da? Și executăm următorul algoritm. R, U, R', U, R, de 2 ori U, R' și U. Și ce face acest algoritm? După cum ați văzut, interschimbă cele două muchii. Acesta cu acesta. Și vedem că acum avem potrivire cu toate. Să revenim la cazul în care muchile care se potrivesc sunt opuse. Încerc să-l stric puțin. Ok, avem așa. Ok. Dacă avem cazul acesta în care sunt opuse, executăm algoritmul precedent, da? Cu muchile în stânga și în dreapta. Deci, încă o dată, R, U, R', U, R, de 2 ori U, R' și U. Și acum încercăm să vedem, să potrivim din nou, să vedem câte se potrivesc. Și se potrivesc 2 adiacente. Suntem în cazul dinainte în care le punem în dreapta și în spate și executăm încă o dată algoritmul. R, U, R', U, R, de 2 ori U, R' și U. Ok, și le avem potrivite. Am acoperit toate cazurile posibile. Următorul pas este să punem colțurile unde trebuie să ajungă, nu contează că sunt rotite sau nu, că sunt în poziția în care trebuie. După cum observăm, din noroc, deja toate colțurile sunt în locul în care trebuie să ajungă. Așa că o să stric puțin, ca să nu avem acest caz favorabil, să vă arăt și situația în care nu ajung în locurile în care trebuie. Ok, l-am stricat puțin.
ca să vedem cazul în care avem colțurile și nu sunt în locurile în care trebuie să fie. Pentru asta, executăm un algoritm de mai multe ori, care ce face? Executat din această poziție, mută acest colț de aici, aici, pe acesta de aici, aici și pe acesta de aici, aici, iar acesta rămâne fix. Dacă avem un colț care se potrivește, noi nu avem deocamdată, îl ținem în partea dreaptă și executăm algoritmul de atâtea ori până când se potrivesc toate colțurile. În cazul în care nu avem niciunul ce se potrivește, luăm oarecare, nu contează, și executăm următorul algoritm. U, R, U', L', U, R', U', L. Și acum căutăm dacă avem, sigur vom avea un colț care se potrivește și îl avem pe acesta și îl ținem în partea dreaptă și mai executăm o dată algoritmul. U, R, U', L', U, R', U', L. Ok, acum vedem că avem colțurile, toate colțurile unde trebuie să fie, numai că nu sunt rotite cum trebuie. Și aceasta este ultima fază în care trebuie să rotim colțurile. Pentru asta executăm doi algoritmi în funcție de unde este galbenul. Dacă galbenul este înspre noi, atunci executăm acest algoritm. D', R', D, R, încă o dată D', R', D, R, aducem, vedem că s-a poziționat cum trebuie, aducem următorul colț și ne uităm la față. Fața galbenă este înspre noi, deci executăm același algoritm. D', R', D, R, D', R', D, R. Aducem următorul colț care nu se potrivește și vedem că fața galbenă este tot înspre noi, executăm același algoritm. D', R', D, R, D', R', D, R. Și vedem că s-a rezolvat cubul, însă trebuie să vă mai arăt și varianta în care galbenul este în partea dreaptă, așa că voi modifica puțin cubul. Ok, l-am modificat puțin ca să vedeți și situația în care galbenul este în partea dreaptă. Atunci executați acest algoritm. R', D', R, D, R', D', R, D. Da? Aducem următorul colț care este cu fața galbenă spre noi, deci executăm celălalt algoritm. D', R', D, R, D', R', D, R. Asta este tot. Cu puțin antrenament puteți scoate sub un minut. Eu personal am 37 de secunde, fără să mă antrenez foarte mult. Deci, spor și distracție.